urma s-a dus în jos. Mai are de lucru, nenea. Ia. Eu urc pe cărbul ăsta. Pe care? Pe Din interior? dreapta și din stânga câteodată. Și la fel cu alelalte. Deci nu sunt așa dure, depinde de circunstanțe, cât de virat ești. Și aici e Campbell până aici. Las de aici. Ok, de aici cred că știm. Am uitat să mă opresc hike-ul. Mă întreabă, end workout? O fi detectat că nu corespunde viteza. Am eu un... Na, înțelegeți de ce nu e ok să Da. duci oamenii în benă. Care?